incendiu de proporții astăzi în județul Brașov. O vilă din Sohodul s-a făcut scrum după ce pompierii au fost în imposibilitate de a interveni la standarde. După anunțarea incendiului, spre locul evenimentului au pornit 3 autospeciale cu apă și spumă, 2 de la Zărnești și una de la Moieciu și voluntarii din Brașov, dar o echipă a detașamentului 1 era pregătită să intervină în sprijinul colegilor în zadar însă. Drumul spre vila cuprinsă de flăcări este abrupt și greu accesibil chiar și în sezonul cald. Cu atât mai dificilă a fost acum misiunea pompierilor din cauză că drumul este și acoperit cu zăpadă. Astfel, autospecialele pompierilor nu au avut cum să ajungă în zona construcției care luase foc. Salvatorii nu au renunțat însă. S-au prelungit furtunurile până la locul incendiului și s-au parcurs pe jos aproximativ 2,5 km. Arderea era generalizată, iar cantitatea de apă necesară pentru lichidarea incendiului era de ordinul zecilor de mii de litri, cantitate imposibil de transportat cu bidoanele. A explicat pentru BrașovTV.com purtătorul de cuvânt al ISU, capitanul Ciprian Sfreja. Pompierii au reușit să salveze din imobilul care era cuprins de flăcări 2 ATV-uri și un generator de energie electrică. Anchetatorii încearcă acum să stabilească din ce cauză s-a produs incendiul. Decizie extremă după ce reporterii Brașov TV au dat publicității cazul incredibil al unei fetițe de 4 ani din comuna Holbav. Micuța trăia în condiții greu de imaginat, într-o mizerie de nedescris și fără ca mamei să-i pese de copila ei. Reporterii Brașov TV, care au aflat întreaga poveste, au început o anchetă jurnalistică, iar micuța are acum parte de atenție, locuiește într-o casă curată și este bine hrănită și îngrijită. Minora de 4 ani din Holbav, al cărei caz l-ați sesizat instituției noastre, a fost preluată din familie în aceeași zi, câteva ore mai târziu, prin dispoziție în regim de urgență de către reprezentanții Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului. În acest caz s-a instituit măsura de plasament la un asistent maternal profesionist. Decizia scoaterii copilului din familie are la bază neglijența gravă a mamei în îndeplinirea obligațiilor părintești. Din informațiile deținute la redacție, mama fetiței de 4 ani are cu totul alte preocupări decât cele legate de creșterea și educarea micuței. Stau drept dovadă fotografiile scandaloase cu mama minorei primite la sediul trustului nostru de presă. După mediatizarea cazului de către reporterii Brașov TV, zeci de persoane s-au oferit să o ajute pe fetița de 4 ani, să-i ofere hăinuțe, jucării și mâncare, dar sunt și persoane care s-au oferit să o ia pe micuță în plasament. Tragedie noaptea trecută în județul Brașov. Un om a murit după ce mașina în care se afla s-a ciocnit cu un autobuz în care erau 40 de muncitori, între Ghimbav și Codlea. Un muncitor aflat în autobuzul implicat în accident a avut nevoie de îngrijiri medicale. Un bărbat în vârstă de 58 de ani din județul Dâmbovița a condus un autoturism pe DN1, iar la ieșire din municipiul Codlea nu a adaptat viteza la condițiile de drum și trafic. Pe un carosabil acoperit cu zăpadă, a pierdut controlul asupra direcției de deplasare și a intrat pe contrasens, izbindu-se de un autobuz care circula din sens opus. În urma impactului a rezultat decesul bărbatului care conducea autoturismul. Medicii legiști urmează să stabilească exact cauza morții șoferului, iar polițiștii fac în continuare verificări în acest caz. Odată cu venirea noului an, se pare că și iarna și-a intrat în drepturi. Așa cum au anunțat meteorologii, zăpada s-a așternut într-un strat consistent, iar ninsorile au fost prezente în toată țara. Pentru ca circulația să se desfășoare în condiții optime, aseară în județul Brașov s-au utilizat 500 de tone de material antiderapant, 45 de utilaje fiind la datorie.
Încă de aseară, de la orele 20, mașinile de dezăpezire au ieșit pe străzi. A nins toată noaptea, tocmai de aceea a fost o intervenție destul de lungă. Unul dintre operatori are stocurile suficiente, celălalt astăzi mai trebuie să primească 250 de tone de material antiderapant și aprovizionarea se face zilnic. Chiar spuneam, ceva e ori intenționat, ori cuiva place așa sau nu ne dăm seama ce se întâmplă. Sunt utilajele acestea micuțe care poate să intre în 10 minute, ar curăța tot. Nu știu de ce. Nu-mi dau seama. Se merge greu. Aici, da, foarte greu. Și toată piața până sus, absolut, inclusiv piața Sfatului. De unde sunteți? Târgu Mureș. Eu sunt mulțumită. Am văzut oamenii ăștia mereu care muncesc pe aici pe stradă. Se merge bine pe trotuar, cum vi se pare? Da, se merge bine. Iarna. Vorba lui răposatul. Iarna nu-i ca vara. Mi se pare că s-a dezăpezit ok din punct de vedere pe drum. Adică mă refer că mașinile pot circula, dar pe trotuar se circulă cam greu. Mă așteptam să se miște puțin mai repede. Așa e, totdeauna. Deci nu... Mișcare mai puțină, probabil oamenii s-au trezit mai târziu și n-au ce le trebuie, n-au unelte, n-au... Meteorologii anunță pentru orele următoare temperaturi scăzute și ninsori la munte. Nu doar folosirea telefonului mobil în timpul șofatului va fi pedepsită, ci și a oricărui dispozitiv mobil prevăzut cu funcție de înregistrare, ori redare text, foto sau video. Șoferii vor trebui să se abțină de la a face poze, videouri, ori să vorbească la telefon în timp ce se află în mișcare. Totodată, pentru nerespectarea acestei norme de conduită, se introduce o nouă sancțiune de penalizare cu puncte de amendă între 9 și 20. Bine, vorbim, papa! Dacă veți fi surprinși de polițiști vorbind la telefon în timp ce conduceți, pe lângă amenda contravențională pe care riscați să o primiți, veți rămâne și fără permis timp de 30 de zile. Mi se pare o măsură cam drastică, nu? Să se ia permisul 30 de zile pentru că vorbești la telefon. Oricine poate să aibă urgență sau ceva și să trebuiască să răspundă din instinct, nu știu. Cam exagerat. Dar s-a înființat Bluetooth-urile, de ce să nu... E mai corect. Asta e foarte bine ce fac. Deci mâinile să fie libere pentru a conduce și vizibilitatea să o ai. 90% din accidente, chiar și cele cu victimă, sunt din cauza telefonului. Mi se pare benefică. Da, deci chiar este foarte benefică această măsură. Și ele sunt participat la trafic. Și automat se poate dezechilibra, poate provoca un accident dramatic, inevitabil pentru cineva care e în trafic la momentul oportun nepregătit. În plus, sancțiunea cu amendă va fi aplicată și conducătorilor de vehicule pentru care nu este prevăzută obligativitatea deținerii permisului de conducere, cum ar fi bicicliștii. De asemenea, proiectul prevede că noile modificări legislative vor intra în vigoare în termen de 60 de zile de la data publicării în Monitorul Oficial. În această perioadă, Poliția Rutieră din cadrul Poliției Române va desfășura activități de informare a participanților la trafic cu privire la aceste modificări. Bătălia de la Oituz. Proiectul intitulat Imagini tactile a pus bazele unei biblioteci virtuale cu imagini despre centenarul României și despre primul război mondial, accesibilizate pentru persoanele cu deficiențe de vedere. Expoziția, deschisă în aceste zile la Brașov, cuprinde 31 de planșe tactile care descriu 100 de ani de istorie. Evenimentul este dedicat atât nevăzătorilor cât și publicului larg, prin scanarea unui cod special al fiecărei planșe cu ajutorul telefonului mobil, unde sunt descrise imaginile și contextul istoric. Reprezintă, dacă vreți, părți și personaje istorice importante, de la regele Ferdinand, Regina Maria, până la Alexandru Ioan Cuza sau Casa Poporului. Iată, avem și imagini dinainte de 1989, care sunt adresate persoanelor nevăzătoare. Expoziția găzduită de Muzeul Casa Mureșenilor este deschisă până la sfârșitul lunii ianuarie. Intrarea este gratuită. Concert de început de an, joi seară, la Filarmonica din Brașov. Iubitorii de gen au savurat momente aparte, iar sala a fost plină. S-a dorit a fi un spectacol popular.
popular pentru că este cunoscut, chiar dacă nu foarte cântat, la Brașov, și popular pentru că este de inspirație populară, de muzica negrilor în America și din muzica Nordului la Grieg. Este un program foarte bine făcut pentru începutul de an. Am venit cu Rhapsody in Blue de Gershwin, pe care am cântat-o și în Concert House din Viena, acum o lună de zile, și m-am gândit că este cazul, fiind prima oară după 8 ani de zile alături de Filarmonica Brașov pe scenă, să cânt și aici o piesă internațională. Așteptăm cu mult, mult drag la noi, la Filarmonică. Avem surprize și programe splendide ca să vă încălzească sufletul și să vă arate muzica cea bună, într-adevăr, toate cele bune.